la un moment dat, da. Nu poate să fie aceeași clasă politică ani de zile, zeci de ani de zile. Și, după cum observați, pe trendul acesta merge Partidul Național Liberal, pe trendul schimbării. Rugămintea noastră este pentru toți locuitorii municipiului și a județului să dea o șansă acestor oameni noi. Pentru că în momentul în care vii cu o clasă politică și îți dorești oameni noi, oameni care nu neapărat au experiență politică, dar au o experiență din viața privată, trebuie să învățăm să-i cunoaștem. Nu să aducem critici imediat. Ați văzut probabil filmulețele noastre de prezentare ale candidaților și acele filmulețe au scop de a veni în fața dumneavoastră așa cum au fost de mici copii, adică să le cunoașteți ascensiunea cum a avut loc. Faptul că sunt oameni realizați cu propriile puteri. La noi s-a mers, din păcate, mulți ani de zile, oamenii au devenit puternici prin politică, ceea ce nu trebuie să se mai întâmple, dacă mă întrebați pe mine. Oamenii trebuie să vină puternici în viața privată și în politică să-și arate experiența.